din seria chestiilor comandate din China și inutile. Avem un Reno 3 Pro, vine într-o husă din plastic cu o folie de protecție pe față inutil pusă și una pe spate. Arată rău. După cum se vede, cred că este un Android 4. 4.4 probabil. Așteptăm să aprindă. În cutie în cutie mai avem un încărcător de 5V cu 2A, un cablu USB-A la micro USB, o pereche de căști cu jack și o husă din silicon. Să vedem telefonul. Este un Android 4 Dual SIM. Ce drăguț! Poate fi scos capacul din spate și vedem bateria de 3,7V litiu-ion de 4000 de mAh. Vom vedea și setările. Este manufacturat de Alps, se numește modelul Reno 3 Pro. Versiunea Android KitKat 4.4.2 din 2013. Este un procesor pe 2 cori, 500 de MB RAM, un MT 6572. Bateria, cum am spus, are 4000 de mAh și stocare are un 1,2 GB. Acest telefon l-am cumpărat de pe AliExpress cu vreo 30 și ceva de euro. Practic este inutil, nu te poate ajuta la nimic. Vom vedea cum face poze. Practic inutilizabile. Mai mult de atât nu vă pot spune despre el.
Nu-l recomand, nu-l cumpărați, nu aveți nevoie de el. Practic ați mai adus un gunoi din China în Europa. La revedere!